Tu știi. Stai. Hai, pun. Una? Poți să-mi fumezi ultima țigară? Hai. Hai, mă, că trebuie să umple memorie. Ridică tricoul. Ridică tricoul, frate. Nu, lasă, dă-te mai... Nu coaie. Bă, nu coaie, dar stai, mă, că n-ai cum să-ți dea. Stai pe scaun așa, cu burta pe scaun, cu curul în sus. Da. Hai, cu burta pe scaun, cu curul în sus. Hai. Uite, mă, curul în sus. Curul în sus, așa. Așa. Vai să-mi bag pula! Stai să bag! Nu așa, bă. Stai, mă, cu amândouă, așa. Mamă, că stai să mă pun să filmez. Stai așa să te țigare. A, mă, piște, nu mai tragi de timp, frăție. Cartofii, Maria, vezi, nu s-ar... Nu s-ar, memorie primă. Lasă, că filmăm aici, du-te la cartofi. Să-mi bag pula. Stai așa, cu el. Ce-a dat-o? Oprește, să mai avem memorie pentru următorul, oprește, mă! Vai,